Și te rog să o cauți pe Ana, să o identifici, să-i ceri acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea și să ne spui cum o percepi pe Ana. Am găsit-o într-un... Stai că nu mi-am pus eu. Deșteaptă. Da, vorbește, Amalia, scuză-mă. Am găsit-o ca într-un fel de palat, dar nu e chiar palat, adică e doar o cameră din asta care pare a fi palat, pentru că este foarte înaltă, ca o sală a tronului, un culoar foarte, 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 foarte lung. Și m-a întâmpinat, îmi dă senzația așa că plutește puțin în aer și mi-a făcut așa cum una invitație, bun venit în spațiul meu. Ce frumos! În momentul când am ajuns acolo, scuză-mă, primul lucru pe care îl remarc și îmi place, toată este argintie. Wow, ce sufletel frumos! Da, lucrul ăsta îmi place foarte mult. În schimb, îmi dă senzația că nu pot să respir bine. Și îmi spune că în preajma ei plantele aici nu rezistă și că nu prea este oxigen. Asta este marea problemă cu care se confruntă în momentul ăsta. Mai vrea să spună ceva? Mai cauți ceva? Mai citești ceva? Are foarte multe răspunsuri de dat pentru partea fizică. Primul răspuns este dorința ei de a afla dacă a fost în domeniul medical și în viața trecută, asistent medic ceva. Are foarte multe vieți în care a profesat în ajutorarea oamenilor. Dar cea mai dură și mai recentă este precedenta pentru ea. Și îmi spune că deja am transmis informația, îmi arată sala. E o sală improvizată, ca un corp, diferite de-astea, nu e plastic, scârpe așa corpul ăsta mare, în care este în zona Iașului, mi arată România, în care duc răniți, majoritatea sunt morți, au deja răni în putrefacție, foarte multă infecție, unii au viermi în rănile respective, unii au intestine pe afară, adică... Da, mă rog, în diverse situații, după ce e război, în perioada războiului, nu? Da, este un război aici, mirosul e insuportabil, iar pe ea chestia asta o... Deranjează groaznic, cred. O deranjează, tot au ceva de genul, dacă n-aș mirosi, aș putea să fac față. Dacă n-aș mai avea miros, aș putea să fac față. E ca și când îi activează niște emoții foarte grosiere în interiorul ei, în special de milă, de scârbă, de dezgust, dar totodată de nevoie de ajutorare. De când am intrat în rezonanță cu ea, tot am avut grețuri. Și la un moment dat percep un comandant care tot are haină militară, care tot vine și se uită. E ca și când numerotează la un moment dat pacienții. Unii dintre ei care au răni foarte profunde, deși sunt în viață, e ca și când îi trece la decedați ca să îi scoată după front, să-i trimite acasă, știi? Adică e genul de om care tace și le face. Deși are grad suficient de înalt, e genul care e foarte, la prima vedere pare foarte rău. O văd pe ea că îi evită privirea. Este asistentă, nu este doctoră, dar cum să spun, nu prea e diferența aici între asistentă și doctoră. În schimb are o superioară care la fel de cele mai multe ori lucrează cot la cot cu ea sau de cele mai multe ori și cealaltă, când vin amputări foarte multe, amputează amândouă și la fel le văd cu fiare de-astea încinse.
Dar când este câte o amputație, cealaltă amputează și ea doar vine cu fierul respectiv și cicatrizează rana. Pe ea o percep însărcinată. Grețurile astea e de la sarcină. Și de la sarcină, probabil, da. Corect. Dar la un moment dat întreb, ok, de ce mi-arată chestiile astea? Și percep partea ei subliminală că îmi face fir de la ea către bărbatul ăsta, fir de la femeia respectivă către bărbatul ăsta, dar firul de la femeia respectivă se duce la verigheta lui, deci asta înseamnă că e soția lui legală. Sau atunci? Atunci. Aha, bun. Atunci în viața aia. Căsătoriți. Faza e că cealaltă e, cum să spun, e foarte geloasă. Are un ego foarte, foarte puternic. Și el este un bărbat extraordinar de frumos. Cert e că la un moment, ea bănuiește. Văd femeia că de fiecare dată când bărbatul apare în salonul respectiv, se tot uită, adică bănuiește, dar nu are dovezi concrete. La un moment dat, când începe să se vadă sarcina, deși ele stă practic numai acolo, da? Își dă seama că situația e reală, percep că se duc ca într-un fel de... Asta e o cameră, cum ar veni un bunker improvizat în care se mai, în ghilimele, se mai sterilizează, în ghilimele se mai sterilizează. Instrumentele alea americane. Se depozitează, da? Fii atentă. Percep la un moment dat o masă ca de sticlă, care ele încep să se certe. Ea e la un moment dat îmbrâncită pe masa respectivă și, cum să spun, atât că la un moment dat când văd tipa asta, mi-o arată peste ea, are ochii roșii, deci clar are influență demonică respectivă. După ce masa respectivă se sparge, ia un ciop din ăsta și îl bagă fix în burtă, în partea dreaptă. Tipa ei. Tipa ei, da. Și așa moare și ea și copilul, dar, cum să spun, pleacă de acolo, o lasă acolo, adică nici măcar ciobul din burtă nu îl scoate și o văd pe ea că își cere iertare în fața copilului și o văd la un moment dat că are regretul ăsta că a rămas însărcinată și că chinuie copilul și la fel spune că și-ar fi dorit să nu fi rămas însărcinată niciodată. Așa se explică faptul că nu a făcut copii în viața asta și a avut diverse probleme. În momentul în care spune chestia aia, percep ca o protecție, ca și cum aura ei se strânge undeva în interiorul ei și se calcifică, știi, așa? Deci atât de mare e durerea. Și acum ne întoarcem înapoi în sala asta și îmi spune, zice, acum înțelegi de ce partea fizică este tot timpul în ajutorarea celorlalți? Concret pe partea medicală, adică... Dar și pusă strategic. Dar și pusă strategic în relațiile astea două karmice, bărbatul și femeia respectivă. Sunt aceiași, da? Înțeleg. Da. Soțul de acolo, soțul actual și prietena cu care nu se înțelege, colegă de Nu serviciu. este soțul actual. Celălalt? Da. Ok. Nu fostul, nu? Nu. Actualul colaborator. Bun. Păi s-a înțeles foarte bine cum stau lucrurile acum. Hai să vedem, să ne uităm la ea, Amalia, dacă nu mai are nimic să-ți arate. Asta e cel mai important pentru ea, ca să poată puțin să-și adune energia, că e foarte împrăștiată, spune. Da. În fizic e haotică cu mintea. Mintea îi împrăștie foarte mult energia și o stresează. Stă cu atenția pe pacientul X, pe pacientul Y, pe mamă, pe tată, pe soț, pe fostul soț, pe
viitorul soț și pe casă, pe mașină, se stresează de orice altceva și uită de ea. Câtă energie a sufletului are acum? Are undeva la 76, stă bine energetic. Conștientizarea cât are? 70. E bine. Bine. O chestie care mi-o arată iar destul de interesantă, uitându-mă cu partea subliminală la corpul eteric, este că are o aură împrăștiată, n-are câmpul delimitat, înțelegi? Gândurile, da, sunt risipite. Corect. Da, hai că îi le adunăm imediat, să trecem la căutarea contractelor, să vedem. Nu, întâi câte vieți a avut? 672 arată, dar multe sunt cumulate, strânse. E veche. Le-a experimentat cu eficiență, e veche. De unde Da, vine? e. Ultima oară a venit după Pleiade. Da. Și ce ADN mai are în ea? Are ADN la vreo 15 rase, spune partea ei subliminală, predominant, inclusiv pământean. Are și o tentă reptiliană. Pământean cât are, dacă e să întreb procente? 3. Cum, doar 3? 3%, Cu da. atâtea vieți pe pământ? Bine. Și n-ar fi de preferat să-l activeze pe ăsta. Ar intra prea mult în densitate, spune partea ei subliminală. N-ar avantaja ADN-ul pământean în momentul ăsta. Preferă să-l folosească pe cel de la unde a plecat ultima oară? În momentul ăsta, da, cel mai adecvat pentru ea este cel pleiadian. Aici emite compasiune, emite grijă față de ceilalți și are chestia asta de a se descurca singură. În sensul că ea este cea care are grijă de ceilalți, nu ceilalți de ea. Ea este puternică, se simte încrezătoare dacă preferă să aibă grijă și să nu fie îngrijită, nu? Este încrezătoare, spune partea subliminală, pentru ceilalți, nu pentru ea. Da, păi pentru ceilalți, asta zic, a venit cu intenția asta și a rămas așa. Să ajute pe alții, că se simte puternică de pe Pleiade de acolo. Bun, ca să înțelegem și noi mai multe. Bine, hai să vedem dacă îți mai apare ceva, dacă nu să chemăm toate contractele. Ana, dai și tu în gândul tău comandă că dorești să arzi toate contractele care nu-ți mai sunt de folos, pentru că te-ai cam săturat de suferință probabil, și să vină acum în fața voastră toate entitățile cu toate contractele pe care le-ai făcut din toate timpurile care ți-au mai rămas de suferință, de nemulțumire, cu punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate în fața voastră, cât număr până la 3. 1, 2, 3. Să vedem cât sunt și ce sunt. E pe Consiliu. E venită pe Consiliu ultima viață? Ia să vedem ce i-au impus. Cine făcea parte din Consiliu, Amalie? Nu, e Consiliul celor 12, ăștia, e Consiliul religios. Și religios, da, face parte și Iahve din Consiliul, din Consiliul respectiv. Dar nu vorbește Iahve ca prioritar aici. Îl percep mai degrabă pe Merlin aici. Merlin, ăsta e zeu, parcă a fost, nu? Sau... un vrăjitor foarte puternic. Nu, un vrăjitor, da, corect. Da. Da. Și explică că și-a încărcat legământul vrăjitoresc, a intrat pe Consiliu. Și e pus în slujba umanităților, pe lângă că și-a ales ea lucrul ăsta, dar a și fost forțată să facă chestia asta, pentru că îmi arată
legământul celor 9, după aceea legământul celor 7. E mult de discutat despre chestia asta. Sunt anumite... ai auzit legenda Solomonarilor, Ioana? Nu știu dacă am Știi că erau niște oameni care se nășteau cu forțe foarte foarte puternice și pe lângă faptul că erau singurati. Păi erau considerați zei și ei, da. Da, dar erau foarte de temut. Adică prin satele pe unde treceau, și îți povestesc chestia asta care are legătură cu legămintele astea, prin satele pe unde treceau erau venerați de toată lumea, dar totodată și foarte temuți, pentru că cum să spun, nu tolerau prostia deloc. Și de fiecare dată oamenii se fereau din carea lor, dar trebuia, bătrânii satelor știau că trebuia să iasă în întâmpinarea lor, una la mână, să le expună problemele, pentru că satele respective erau cum ar veni în grija lor. Și cei tineri nu îndrăzneau să facă chestia asta, pentru că le era teamă că dacă scot un cuvânt greșit pe gură, puteau să fie carbonizați. Știi? Și nu neapărat carbonizați la simpla lor comandă, cât în momentul când unul dintre ei spunea o minciună sau înfloreau o chestie, în respectivul uman se activa o energie care efectiv îi carboniza. Știi? Adică chestiile astea chiar erau reale pe pământ. Tocmai de aceea au fost trecuți la, cum ar veni, îți dau un exemplu, sataniștii, demonologii se împart în 3 categorii: solomoniști, da, care sunt cei mai temuți și la ora actuală, sataniști și luciferieni. Înțelegi? Și de ce? Pentru că ei se așteptau aveau chestia asta impusă de religie, că un om trebuie să fie smerit, că un om trebuie să îngenuncheze, că trebuie să facă numai bine. Și în momentul în care un solomonar pedepsea pe cineva sau era pedepsit automat de către energia lui, cultul religios îl considera de joasă speță. Înțelegi? Da. Și ea, făcând parte din cultele astea, văzând atâta măcel, ea s-a apucat să răzbune umanitatea. Înțelegi? Unde știa că cineva vine într-un sat și provoacă molimi sau provoacă nedreptăți, ea se ducea și pedepsea. Dar făcea chestia asta conștientă, spune Merlin, și tocmai de aceea a fost exclusă din cultele respective, din legămintele respective, și i s-a încărcat la karmă foarte mult, pentru că nu avea dreptul să pedepsească. Da. Și are aici o karmă destul de grea, pe lângă faptul că a preluat și foarte multă karma celor pentru care a acționat în felul ăla. Care i-a pedepsit, da, și e, cum să spun, practic i s-a triplat punerea în slujba celorlalți. Până când învață să accepte și să nu mai pedepsească. Spune Merlin, și îmi arată inclusiv la spitale cum avea unii pacienți preferențiali în care ceva de genul parcă le mai scăpa un calmant în plus sau avea un calmant respectivii, îți dau un exemplu, Doreta cu Nurofenul. Știi? Adică în Nurofenul e un calmant așa, Doreta e un calmant mult mai puternic, știi? Dar dacă pacientul avea în medicație Nurofen și ea știa că durerea respectivă este pentru Doreta, ea se ducea și îi dădea pacientului pe sub mână Doreta, știi? Da, adică favoriza pe unii, avea favoritisme. Îi se acceptă ștergerea contractului, adică este pregătită, dar îi spune că se va reactiva din nou dacă va face nedreptăți în continuare. Trebuie să se gândească foarte bine la ce dorește. Și spiritul ei spune că s-a decis să-l șteargă, să-l ardă. La urma urmei este jocul vieții, Amalia, cu reguli create de ei, cu reguli făcute de ei. Sunt multe care nu mai sunt valabile, care nu sunt importante, care sunt înșelătoare, așa că nu ne luăm noi după ceea ce s-a întâmplat atunci și acolo, pentru că nu mai are valoare, zic și eu.
Și ei spun, și Merlin spune același lucru și zice, da, ai perfectă dreptate, zice, nu mă opun cu absolut nimic, zice, dar trebuie să conștientizați acolo că în momentul în care se suspendă un contract, oricum vor fi ațintiți pe voi și dacă nu veți face contracte gen conștient în fizic, nu e nicio problemă, le veți face inconștient în energetic, pentru că părțile subliminale și spiritele au altfel de înțelegere. Știu și sunt conștiente că n-ar putea să lase un uman fără conștiință trezită să orbecăie pe străzi printre ceilalți umani liberi. Nu înțelege conceptul nostru de libertate, adică nu înțelege cum ne imaginăm noi libertatea. Dar acum consideră că trebuie să fim liberi, să fim în libertate. Nu așa să fim liberi de reguli și de opresiuni. Dacă vrei să fii liber și fără opresiuni, în niciun caz nu-ți trece prin cap să intri în Matrix. Nu în 3D, nu în 2D, nu într-un 1D. Te duci de la 5D în sus. Și acolo automat nu mai poți să faci rău, nu mai poți să te răzbuni, nu mai poți să judești, să critici, să dai în cap cuiva, să te ceri cu cineva. Deci atâta timp cât ești aici, în Matrix, trebuie să avem grijă să nu ucidem, să nu urâm, să nu... Ba da, și acolo sunt aceleași lucruri, spune să nu se mai întâmplă? Ceva de genul să nu încurcăm, mi-a arătat așa o pastă, hai să zic eu bulion, dar nu, n-a zis bulion. Păi stai așa, pe frecvențe înalte mai sunt tentați oameni, hai să le zicem oameni, să mai facă ce fac aici în 3D, 4D? Nu, spune, exact așa spune, stop. Hai să o luăm, zice, totuși cu ușurelul. 5D nu este o frecvență foarte înaltă. Vorbea de 5D, zice. Exact, noi de 5D. Păi el a zis că trecem de la 5D în sus. Atentă, așa este. Plus de asta îți spune, este un altul lângă el care spune, zice, de ce nu aveți măcar bunul simț să recunoașteți că sunt o grămadă de umani acolo care fluctuează de la 3D, fluctuează până la 10D. Corect. Până la 10? Până la 10D fluctuează, nu stă. Da. Îmi arată că fluctuează. Faza e că în momentul în care ești înconjurat de o conștiință joasă, asta vine și arată altul. Când ești înconjurat de o conștiință joasă, tu doar fluctuezi până la o frecvență foarte înaltă. După aceea, corpul tău, atât în cele eteric cât și corpul fizic, trebuie să se calibreze undeva între. Pentru că arată, dacă unul ar fi aici de 8D, dacă unul ar fi în partea cealaltă de 9D, dacă unul ar fi în fața noastră de 7D, în spate de 6D, pe noi ne-ar destabiliza fizic dacă noi am rămâne la 3D, la 4D. Ne-ar obliga cei din jurul nostru cu frecvența asta foarte înaltă, ne-ar zgudui atât de puternic până când mi-arată ceva de genul ăsta de aici, din mijloc, care avea noaptea neagră a sufletului, adică atât de zbuciumat și de chinuit ar fi până când s-ar elibera dintr-o dată, știi? S-ar ridica. Ca să poată să calibreze la frecvența ăstuia. Sau, în cel mai nefericit caz, mai sunt și astfel de persoane care efectiv nu suportă să-și trăiască propriile traume așa brusc dintr-o dată, pentru că o dă pe victimizare, pe plâns, pe țipăt, pe văitat și așa mai departe și pleacă. Pleacă din jurul ăsta, știi? Asta ai zis până la 10, Amalia, da? Până la dimensiunea 10. Dar să știi că mai sunt și oameni care depășesc dimensiunea 10 și ajung în 11, chiar și în corpul ăsta. Depășesc. Ei, vreau să știu, aceia nu se răzbună, nu critică, nu urăsc, nu ucid, nu mint, nu fură, nu zică, da? Deja ai ajuns 5, 6, nu, de la 5 încolo, cam la 5, tinzi, nu să faci reproșuri, tinzi să-ți verbalizezi limitele. Să le conștientizezi, să le conștientizezi, dar să le impui. Stop, mă deranjează ce ai făcut, oprește-te. Te-ai spus pur și simplu lucru, te-ai întors cu spatele, nu te mai afectează. Îți recunoști personalitatea și reușești să te detașezi. Când ești în 3D, mai grav, mi-arată spiritul ei acum, mai grav când cobori în 2D, atunci tinzi să-ți faci vizibilă suferința, să-ți faci vizibilă problema,
să arăți la toată bun. lumea cât de nefericit ești tu, știi? Bun, sunt multe etape, pe mine mă interesa 11 pentru că am pretenția că am ajuns în 11 sau măcar ajung din când în când în 11 și nu mai mă cer, nu mai reproșez, nu mai critic, nu mai judec, nu mai Dar nu rămâi stabilă, urăsc, nu știi? mai... mai sunt situații când mai cobor, dar în general, da. Da, nu, Deci se poate, sunt foarte puțini, da? Nu, sunt foarte mulți care fluctuează. Da, Știi? care Exact fluctuează, așa, da. licăresc, dar se întorc înapoi pentru că Nu deja... poți să reziști, da. Da, nu mai coborâm atât de mult, bănuiesc. Spune că ai fi surprinsă de cele mai multe ori. Da. Când ne vine un șoc, o reptilă care ne atacă în corpul uman, Tocmai de aceea ne ia panica și ne Tocmai de face mici. aceea și acum râde Iahve și spune, tocmai de aceea niciunul n-ați înțeles importanța Uniunii și Da. toți vă mâncați Exact. între voi, înțelegi? Pentru că dacă ar fi... Păi cu Mamă, cine de să câte ori faci am- uniune? Dar cu cine să de faci câte ori uniune, am că nu-i spus- găsești? Deci Știu de că ai câte ori spus am de multe spus ori, Amalia. chestia asta, de câte ori am spus Da, așa e, deci, iubita în mea. momentul în care unul pică, ceilalți sunt acolo. Hei, revină-ți, hei, e bine, uite Da. cum văd eu problema, Da, uite da. cum văd și eu problema, uite, te ajutăm aici, facem aici, trăgem aici, imediat îl ridici, știi? Da, nu să-i dai în cap să-l cobor mai mult. Dar Iahve râde și aplaudă, știi? Păi lui îi place că el se hrănește cu asta și știe el ce face. Se destructurează, Așa. se destructurează contractul și îi spune să aibă foarte mare grijă pentru că își împărăște energia conștient. Să conștientizeze asta ca să... Și îi mai transmite Merlin încă o chestie, Da. în special cei care au făcut legal parte din legămintele respective magice, adică și ea a fost om fizic cu puteri. Întotdeauna puterea respectivă nu i-a luat-o nimeni, aceea se află stagnantă în ea, până când ea va avea conștientizarea și va avea dorința și capacitatea să depășească filtrele pe care le are acum puse de către Matrix și se va activa brusc. Iar chestia asta e ceva de genul ori o să-i ridice foarte mult ego-ul, ori o să o destabilizeze pentru că se va speria teribil. Și i-am mulțumit eu pentru informații, la care el s-a uitat la mine și a spus exact așa: de fiecare dată când un uman a știut să vorbească, a primit informații. De fiecare dată când un uman a fost nesimțit și obraznic, a primit pedepse. Cine vorbește? Merlin. Aha, bun. Ok, mulțumim pentru informații, Amalia. Foarte importante pentru cine are urechi de auzit și minte să înțeleagă, foarte important. Ne ajută. Și ne-am întors la, a făcut spiritul ei camera de lucru. Așa, să ardem contractele. Nu ne-ai citit, sau ne-ai citit? N-am citit, N-ai citit. dar nici nu mi le-a relevat. Nu-i nimica. Important e că s-a destructurat. Da. Vreau să destructurăm și procedurile de botez, cununie religioase, toate, să nu cumva să scape Iahve. Au fost stipulate și prinse în contractul respectiv. Spiritul meu s-a uitat la chestia asta, el s-a ocupat de destructurarea contractului. Și să menționezi, Ana, că interzici să mai primești de la părinți, bunici și așa mai departe influențe religioase sau de orice altă natură. Bun, o să mai vorbim despre asta. Hai să continuăm noi. Da. De ce râzi? L-am auzit pe Iahve râzând că acum se închidea portalul și a zis: ăștia nu se roagă nici pentru ei, dar pentru tine, știi? Okay. Eu mi-am adus aminte și am zis să menționez, dar într-adevăr, în cazul ei nu prea au legătură cu... Da, chiar mi s-a părut amuzantă. Da, mai rar oamenii să n-aibă legătură cu religia. Și uite că din familia ei, măcar din punctul ăsta de vedere, e un avantaj. Da, și acum spiritul tău l-am auzit așa posac și spune: n-ar fi nicio problemă cultul religios Dacă s-ar respecta.
Da, asta zic. Inclusiv poruncile respective, dacă s-ar respecta așa, să le simți în interiorul tău, nu să... Adică, cum să spun, mi-arată că e o prefăcătorie. Da, mă, dacă ar fi sănătoasă, religia ar fi bună. Are și puncte bune, de ce să nu recunoaștem, că ne învață să nu ucidem, să nu furăm, să nu mințim, dar o singură mare, uriașă greșeală face, că ne îndreaptă atenția în afara noastră, nu înăuntru nostru. Bineînțeles. Dacă ar fi conștienți de asta, ar fi perfectă religia. Da, dar nu este una la mână, aici este greșeala Nu vor preoților. să o facă sau nu pot să o înțeleagă asta? Nu, aici este greșeala preoților. Asta zic, preoții nu pot înțelege sau nu vor să înțeleagă? Nu vor. Asta e. Nu vor să înțeleagă, pentru că așa cine a citit și spune exact așa, nu ne referim doar la ortodoxie, ne referim la absolut toate cultele religioase după pământ. Sunt, într-adevăr, scrierile sunt adevărate. Și colo, și colo, și colo, și colo. Dar în momentul când s-a scris, s-a deformat, s-a manipulat, s-a întors. S-a denaturat ideea de bază din orice corect. Din multe propoziții. Pentru că, uite, de exemplu, aud acum ceva de genul, Iisus a spus, iubește-ți aproapele ca pe tine însuți. În religie se spune, preoții învață să te duci să-l iubești pe ăla, să-i dai lui ăla, să-i faci lui ăla. Și pe tine să te neglijezi, da. Pe tine să te iubești, da, și după ce ai început să te iubești pe tine, să-l iubești și pe celălalt așa cum te iubești pe tine. La fel ca pe tine, corect, eu asta am înțeles-o, da. Sunt mult mai multe întortocheate. Da, deci îmi dădea mie, când mă duceam în biserică, îmi dădea cu virgulă și numai se băteau cap în cap multe. Și de acolo am pornit eu. O altă chestie care este foarte manipulată în toate cultele, umilesc energia creatoare, adică umilesc femeia. Da. Aici este cea mai mare greșeală. Iau în batjocură femeia, care femeia este energie creatoare. Și acum ne întoarcem la ea. Da, că mai ales în anumite perioade nu-i dă voie nici să intre în biserică, după cum știm. Păi, dar oare de ce nu-i dă voie să intre în biserică? Și acum spune spiritul meu că este foarte important să explicăm. În momentul în care femeia este la menstruație, în energetic atunci este forța ei la maxim, puterea ei de creație la maxim. Chestia asta nu o să o spun spiritul meu, dar o țin pentru mine, eventual eu spun lui Ioana după și adu-mi aminte să-ți o spun. Și este foarte importantă, notează-ți-o. Atunci este apogeul ei la maxim, energetic. În momentul în care o femeie, când este la menstruație, tocmai de aceea nu este primită lângă altar. De ce? Pentru că le destructurează și le distruge toate ritualurile care le face în momentul ăla. Și e ca și când pune... Îi perturbă, da, și nu mai pot face șmecheriile lor. E ca și cum pune o protecție, fără să fie conștientă femeia, asupra tuturor enoriașilor, oamenilor din biserică și nu mai ajunge informația la ei și ăștia nu mai dă energie, știi? Tocmai de aceea se spune că e spurcată, să stea la ușă, să nu vină, ei au simțit ceva, dar n-au știut să interpreteze, au simțit influențele acestor femei. Corect. Da, dar unii au reușit și n-au mai vrut și alții n-au reușit să înțeleagă și au dat-o pe că nu e bine. Bun, hai că s-a înțeles foarte bine. Da, s-au ars contractele? Da, am ajuns la scanare acum. Bun, hai să scanăm să vedem ce i-a lăsat. Mi-arată asta, cum îi spune, are și în energetic o deviație de sept destul de proeminentă. Ăsta, pe lângă faptul că și asta o ajută. Și din cauza astea sfore, dar totodată îi percep datorită ăștia, cum să spun, stai să încep cu începutul. Deci am zis-o pe asta. Asta o ajută la sfârșit. Asta îi provoacă foarte mult apnee în somnul fizic. Ăsta este unul din cauzele pentru care ea nu are atât
nu are atât oxigen, nu are oxigen suficient în celule. De acolo și senzația asta, cum să spun, în energetic, ea se împrăștie foarte mult e ca și când caută aer. Știi? Parcă ar fi într-o apă și e sub apă și parcă tot timpul se străduiește, știi, să întinde ca să caute... Deci cauza rătăcirii ei, risipirii energiei ei este de a căuta oxigen. Să-și revină, să-și se refacă, da. Îi ia după spate, ok, un cordon în jurul gâtului care o ține. Îl văd tot mai frecvent în ultimul timp ăsta, de aici și senzația că nu poate să comunice tot ce simte, adică, nu poate, că i-ar vrea. Înțelegi? Deci e vorbăreață, ar spune pe față ce și cum, dar e ținută destul de strâns. Îi ia crucea după frunte. Asta îi provoca câteodată migrene și amețeli, dar și stări de nervi. Meridianul inimii, destul de încărcat. Bila, destul de încărcată și ea, dar este încărcată cu energie. Este o energie în formă de ai văzut gardul ăla care are găurele în el, de plasă? Cam așa arată bila ei. Da, ochiuri. Îi ia din ficat. Îi ia amprenta ciobului respectiv. Asta îi provoca senzația de ficat greu, de greutate pe partea respectivă, pe partea dreaptă. Îi ia ca un fir, dar e implant ăsta din pancreas și duce până în stomac firul ăsta. Are ca niște camere mici pe el firul ăsta, e ca și când e scanat în timp real. În sensul că dacă vrea să facă o chestie pentru ea, este distrasă, o cameră de asta se aprinde. Și parcă atunci are nevoie de ea mama, parcă atunci vine și vecina, parcă atunci vine și soțul, parcă îi distrage atenția de la ea, știi? Da. Îi ia verigheta după mână. A fost și hibridată. Îi percep în uter foarte multe... Dacă tot nu a făcut copii, au profitat. Da, amprente. Două clone văd că îi destructurează, dar nu sunt biologice, sunt artificiale. Ambele în orașul artificial. De acolo și visele care le avea câteodată. Astea de păreau, cum să spun, ziceai că ea e acolo, știi? Într-adevăr, ea era, dar nu era ea, erau clonele ei. Adică erau alimentate energetic de ea. Da. Ca și emoții scoate foarte multă rușine, foarte multă umilință, foarte multă durere. De aici, din zona genitală, dar cum să spun, zona genitală, uter, partea interioară a abdomenului, inclusiv rinichii, inclusiv fesele, inclusiv asta cum îi spune, șoldurile.
foarte multă rigiditate pe picioare, predominant piciorul stâng. E ca și când a avut tentative să se reîntoarcă către ea, da, forțat, obligat, dar e ca și când s-a bolnăvit. Da. Și hop, a avut și o viață de sclavă, văd, ambele gleznei, văd amprentele de cătușile. Are împământare, dar nu e atât de stabilă pe cât m-aș aștepta. Și la ochi îi scoate, bagă mufa Ioana. Da, Ai băgat mufa? imediat. Gata. Nu mă auzeai bine, așa-i? Bun, gata, s-a rezolvat. De la ochi îi mai scoate o energie energia asta îi provoacă confuzie și asta îi provoacă amețeală și îi provoacă migrenă, dar predominant pe partea dreaptă. Câteodată și țiuit sau tensiune în urechea dreaptă, văd că îi provoacă. A fost conectată la calculatorul central, dar nu i-a scos și conexiunea, i-a scos și implantul, doar trebuie nivelat, puțin umplut cu energie acolo. Și a avut foarte mult timp un dezincarnat nu pe spatele ei, dar în câmpul ei pe spate. Nu mai este acolo, dar este energia asta care se recunoaște de la distanță. Ok. Gata? Să vedem linia. Ca și emoții, i-a scos după peste tot vinovăția, i-a scos regretul, i-a mai continuat și scoaterea rușinii și a umilinței, furia, neputința, apatia, disperarea, separarea, rezistența la schimbare, frica de înaintare, obsesia, gelozia, absurditatea, ineficiența, după peste tot. Bun. Îi mai scoate acum, văd, din gât nesiguranța. Și atât. Bine. Hai să-i curețe și linia de potențial de suferință. Pe oboseală oare construită. Oboseală și agitație. Bun, are nevoie de liniște și să se adune. Da. Deconectare de... bun, hai să o rugăm să lucreze și ea un pic aici. Deci, Ana, îți propui că dorești să se curețe toată această agitație, toată această neliniște, toată această amprentă neplăcută a viitorului și prezentului tău, pe care tu ai transmis-o involuntar, din necunoaștere și așa mai departe, să se curețe și îți imaginezi așa, ca un far cu care te duci și luminezi toată această linie a timpului și îți propui acum tot ceea ce îți dorești tu mai bun și mai frumos pentru tine. Toate proiectele tale, cele mai bune, înălțătoare, plăcute, să-ți creezi, să-ți realizezi, să se întâmple, uite, să scapi de datorii, să te înțelegi cu X, Y, să te lase în pace, unul, altul, mama, bunica, să fii în armonie cu tine și cu tot universul și tot ce-ți dorești tu. Noi continuăm să deconectăm de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor.
Și de la frecvențele lor, da? Ia să notez eu că mereu uit frecvențele lor. Știu eu. Bine. Da. S-a deconectat? Da. Bine, atunci să chemăm persoanele și să merg pe puncte Amalia, că vrea să știe de ce mama și bunica sunt așa cum sunt și nu se înțelege cu ele. Sunt foarte nefericite, sunt foarte triste. Le percep foarte, cum să spun, parcă craca de sub picioare, parcă n-au stabilitate, n-au mulțumire, nu sunt mulțumite de ele, nu, Au sunt foarte problemele lor, nefericite. multe, da, probabil. Își amorțesc suferința, spune spiritul meu. Relația cu soțul, să vedem dacă este karmică sau... S-au mai întâlnit, da, s-au mai întâlnit. N-aș încadra-o la karmic, aș încadra-o, bine, ok, este karmic, da, dar e, cum să spun, a intrat pe karma aia tolerantă. Adică nu e activ, nu o completează, nu ajută, nu răspunde nevoilor ei, în general. Ceva de genul, dar, cum să spun, ea trebuie să are puterea, începând de astăzi, să-l programeze. Și nu spun chestia asta, că spiritul meu îmi face cu degetul, ca să clarific chestia asta. Nu spun chestia asta că îi încalcă liberul arbitru. Nu, dar în realitatea mea, da, eu decid cum te comporți tu cu mine, corect? Corect. Deci nu... Eu dacă mi te imaginez pe tine că tu, atunci când te întâlnești cu mine, îmi vorbești frumos, mă respecti, pot să comunic cu tine ca de la egal la egal, asta nu înseamnă că ți-am încărcat liberul arbitru. Și pot să-ți transmit și nevoile mele, și dorințele mele, și felul în care relația noastră să fie, da? Tot ce vreau Bineînțeles, mai ales când este vorba de soț și soție. Exact. Bun, deci ea să proiecteze, să-și, cum se cheamă asta? Arhitectura. Să-ți faci arhitectura, să-ți creezi constructul energetic, ca să zic așa, nu? Mai ales că ea este cea cu energia creatoare în familia respectivă. Și cu posibilitățile financiare, da. Bun, și totuși, acum cu financiarul, hai că vedem la financiar, karmă cu colegul sau cu colega? Da, foarte karmici. Așa, ai spus tu ceva dinainte. Toți sunt karmici, inclusiv pacienții, adică nu, sunt prea puțini care, cum să spun, s-au creat conexiuni care nu sunt karmice. Astea sunt mai subțiri, sunt mai deschise la culoare, dar în rest nu, toți sunt karmici. Tatăl e decedat, de ce? I-a făcut ce a făcut când avea vreo 14 ani, deja era destul de mare. Ce s-a întâmplat? A fost ceva? N-a fost el. Era cel care îl poseda? Nu, a fost entitatea după el. Da, deci să-l înțeleagă că a fost impulsul animalului. Ce era? Reptil, demon, ce era? Da, pe el. Draco reptilian era. Draco reptilian. Bun. Da, se simte vinovată, stai că se simte vinovată să-și curețe și vinovăția, că nu l-a înțeles, că nu i-a fost alături și așa mai departe. I s-a scos vinovăția la asta, cum îi spune, la emoții, la unde deform atunci. Dar da, cam asta fac draco-reptilienii. Plantează unde de formă de vinovăție, de regret, După ce atacă, tot ei plantează. Da. Corect. Da. De ce are poftă de dulce? Nu prea se poate abține de dulce. Lipsa de iubire, nu se simte iubire, nu se iubită, nu se iubește, simte nevoia de afecțiune, dar cum să spun,
Să ne înțelegem, nu este genul care să o sufoci cu prea multă afecțiune, este genul pe valuri, îmi vine să spun. Da, în primul rând ea să se iubească, să se respecte, să se aprecieze. Nu se simte împlinită ca femeie. Pentru că prioritizez mereu pe alții, aud partea subliminală că spune. Exact. Aici e problema noastră a femeilor, în general. Femeile fac asta. Când nu îi mulțumești pe alții, ți se pare că nu ești împlinit. Dar la tine nu te gândești, că nu te-ai ocupat de tine. Nu reușește să zugrăvească de 10 ani apartamentul care l-a... Reușea să facă nimic. Din cauza asta, da? Tot în ce ai spus. că, uite, îți spun, pe noua linie de potențial, ea și-a pus că mănâncă o înghețată pe o bancă în parc, ca să ne înțelegem. Adică nici măcar lucrul ăsta nu-l face. Să-și imagineze că zugrăvește sau că face că... Păi, asta zic, că ea n-a avut timp nici să stea pe o bancă în parc, să mănânce o înghețată, să nu-i pese de nimic, dar apoi să se apuce de zugrăvit. Din lipsă de timp, zici. Corect. Timp, resurse, bani. Proiecte, în primul rând, să-și facă pe hârtie, eventual când vede că are piedici, că nu poate ceva. În general, ne apucăm să scriem pagini, să desenăm, să facem proiecte. În cazul ei, cu cât are energia mai împrăștiată și gândul către alții, cu atât nu o să iasă nimic. Bun, cred că s-a înțeles foarte bine, după cum ai explicat. Să curățăm cordoanele cu toți și toate, și cei din viață și cei din transgenerațional. Să transmitem toate informațiile Amaliei, așa cum pe cele pe care le-am transmis tuturor, suflet, spirit, minte, să vă adunați gândurile concentrându-vă în centrul pieptului vostru, cu iubire și recunoștință, cu mulțumire pentru toate experiențele de până acum, pentru că nu există vinovăție, există realizări, jocul vieții este amplu și greu de înțeles pentru noi în mintea fizică din corpul actual, așa că să nu mai despicăm firul în 14.440 de miliarde, că nu e cazul, și să ne limităm la simplul și coerent. Tăiem toate cordoanele, toate legăturile, să trimiți iubire tuturor, Ana, și hai să facem conexiunea cu energia pură a Pământului, da? A terminat? Da. Ana, îți imaginezi din centrul tălpilor tale 2 fascicule de lumină strălucitoare care cresc, se adâncesc în centrul Pământului și te conectezi acum cu sfera de energie strălucitoare a Pământului, spiritul, sufletul Pământului, și mulțumești pentru tot ceea ce ți-a oferit în toate aceste experiențe pe Pământ, cu iubire și recunoștință. Apoi te ridici și te vizualizezi cum te încarci cu această energie, cu această frecvență de putere și încredere în tine, de iubire, în tot corpul tău, în toate celulele tale, în toate câmpurile tale. Și te umpli de această energie. Iar din centrul capului rogi spiritul tău să te conecteze, să caute frecvența pe care ai venit din sursa pură și conștiința universală, să-ți caute matricea originală, în care ai toate amintirile valorilor și calităților tale adevărate, primare. Și te întorci acum în interiorul tău, te unești cu energia sufletului tău pe care deja ți-ai recuperat-o și pe care o mai aveai încă, și activezi toate memoriile și puterea inimii. Accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină. Vezi dacă se poate face ceva acolo la năsul cu ei. Asta îi fac acum. Ca să respire mai bine și noaptea inclusiv. Și centrii am echilibrat și Emisferele. i-am deblocat centrii din palme și din degete și acum îi repoziționez și restrâng câmpurile, îi le reformatez. Da. Super.
Și apoi integrarea celor trei părți, că sigur ea poate să o facă, suflet, spirit și mintea fizică. În cap o face. Bun. Extindem energia și curățăm casa, curățăm mașina, curățăm obiectele, spațiul ei. Vezi dacă are portaluri. Are un portal și am mai avut încă două, dar alte le percep închise, dar nu sigilate. Foarte multă energie de neîmplinire, foarte multă energie stagnantă îi percep în spațiu. Dai comanda acum, Ana, cu lumina ta nouă energie, tu ștergi, ai puterea să ștergi, să cureți, să destructurezi tot trecutul, tot vechiul, tot neîmplinitul, toată nemulțumirea, toată insatisfacția. Ștergi și destructurezi și vii cu noua ta energie pe care o amprentezi în pereții tăi, în lucrurile tale, în obiectele tale, în tot spațiul tău. Și la serviciu, da, are două puncte, două locuri, la serviciu, spațiul ei tot să fie văzută bine, să fie recunoscută, să fie puternică, să se manifeste în adevărata evaluare, în splendoarea ei, să-și curețe și mașina, Și după mașină curăță foarte multă energie grosieră. da, mai urcau și alții în mașină și... Da. Bun. Și robinetul abundenței îi ia foarte multe sigilii după el. S-au ocupat băieții și de asta, nu? Bineînțeles, da. Păi da, de ce să fim fericiți? Bun, să curețe tot, să dea drumul la robinet și spui acum gândul tău, Ana, că doresc abundență, belșug, prosperitate, succes. Ești liberă, ești creatoare și de acum să realizezi cu gândul, cu vorba și cu fapta, ești mai atentă să construiești prin tot ceea ce emani un viitor frumos, plăcut, în care să te simți bine, fericită, să nu mai dăm crezare celor care spun că trebuie să acceptăm și să suferim și așa. Acceptăm și răul, dar nu înseamnă că ne dorim să suferim. Am suferit destul, este timpul posibil ca acum să fie o perioadă în care să fim capabili să ne creăm viața într-un mod plăcut, frumos, armonios, belșug și prosperitate. Bun. Energie, cât s-a recuperat energia și conștientizare? 100% conștientizarea urca până la 82, dar îi scade până la 79. E foarte bine. Sigur că mai are îndoiel, toți avem îndoiel când zicem că am sărit un hop, că dacă nu o fi așa, dacă... Cam de aici vine scăderea asta, zic eu. Metabolizare. 6 zile, 9 zile. Ana, dacă mai ai ceva de întrebat, de adăugat, rămâi acolo, că te auzim. Spune-ne dacă mai ai întrebări. Aș vrea să știu dacă ceea ce fac eu la cabinetul privat este spre binele meu sau pacienților, dacă prețurile pe care le percep nu sunt mari. Se simte, iată, încă o vinovăție. Dar eu n-am înțeles prima întrebare, poate ai înțeles-o tu, Amalia, cu cabinetul și cu prețul l-am înțeles. Dacă la cabinetul privat ar trebui să mai scadă prețurile, corect? A doua întrebare, dar prima parcă mai era una. Ana. Dacă fac bine ceea ce fac, dacă pacienții sunt mulțumiți și spre binele lor și al meu. Aha. Adică eu mă simt împlinită, dar da. mă gândesc. Am înțeles. E ce trebuie. Compatibilitate este, da? E ce trebuie, am auzit. Și uite, spiritul ei spune exact lucrul ăsta. Ea va simți când un pacient nu își permite prețul respectiv. Cum te simți, Ana? Eliberată, ușurată, entuziastă, sunt fericită. Ușurată, așa, nu știu.
îmi vine să zâmbesc continuu. Ok. Te-ai recunoscut în Ah. descrieri? Zi. Da, m-am recunoscut, da. Dar tot n-am înțeles, colega mea e acea femeie Da. din... Cu de-aia ciobul, am nu? urât. Amalia? Da. De asta e bine să vă iertați reciproc, să vă acceptați, să faceți niște proceduri mai serioase. Bine, acum s-a curățat, oricum nu știu dacă mai e nevoie. Dar a Da. fost soția colegului meu în altă viață, nu? Mhm. Am înțeles. Da, Hmm? da. E ok? Știu că îl place. Da, în regulă. Da. Vreau să mai întreb dacă suplimentele pe care le iau sunt benefice, iau suplimente și tratament hormonal, dacă este în regulă. Eu mă simt bine, dar... Pentru ce le iei? Ai dezechilibre hormonale sau? Da. Ok. Da. Dacă e compatibil tratamentul pe care îl ia hormonal. Mi-arată o compatibilitate de până în 50%. Oricum, există variante, Altfel de variante, vrei să zic, decât astea de la farmacie? spiritul meu și oricum niciun spirit nu l-am văzut care să fie de acord cu, în special cu suplimentele sintetice. Da, știu că și eu te-am întrebat de multe ori și Da. mi le-a aruncat la coș spiritul, dar... Și spune exact așa, în momentul când e vorba de o operație, în momentul când e vorba, ok, de un antibiotic, când e vorba de ceva pe termen Urgent. Da. Da, ok, se acceptă pentru că este corpul fizic și are nevoie de refacere, dar deja când discutăm de suplimente care mi-arată că se lungește perioada, atunci nu mai este de acord pentru că inhibă sinteticul respectiv mi-arată că are cum îi spunem, se comportă cam ca un plastic și inhibă Conservantul ăla, anumite nu? gene și Conservantul ăla anumite... sintetic din ele, zici tu. Sau și compoziția din ele, o parte din Totul mi-arată tot că ce se e sintetic. comportă cam ca un plastic, așa, peste anumite gene, peste anumite celule, adică pare că face bine la ceva, dar de fapt distruge alte 5 pe lângă. Și se elimină și greu din corp, dacă Foarte e greu. plastic. Aia e problema. Și din cauza toxinelor, noi cele mai multe boli din acest motiv, cred că apar, nu? De la chimicalele din corp. Nu sunt mai mulți factori, dar... Sunt mai mulți factori, toxicitate, chimicale. Da. Gata, Amalia. Metabolizare cât are? Prima dată a fost 6 și mi-a întors 6 9. Mai spus deja. În perioada de metabolizare, ce nu am voie să fac? Vorbim după aia. Ana, spune-ne dacă ne dai acceptul de publicare. Sigur. Mulțumim frumos. Da. Închidem aici. Amalia, mai ai ceva de spus? Nu. Vă deconectați de tot și tot.